Bună ziua! Eu sunt Dani și vreau să filmez acest gândac. Sunt mulți gândaci care i-am prins eu și trebuie să-i prind și mai mulți. Uitați! Stai să găsesc câțiva. Bine, începem. Filmați! Să vedem noi. Bine! Și aproape. Uitați! Uitați în gândac foarte rar. Uite-l aici. Vedeți? Așa. Încă puțin. Asta nu vedeți. Așa, cu altceva. Cum ar fi ceva mai periculos. Asta doar îți face bume. Așa, ia să vedem. Uite. Unul. Chiar cam chiar. Mi-e frică aici, nu pot. Uitați. Stai. Acum pot să vă fac poze. Sau nu. Uite, uitați. Uite. Uitați un animal. Un gândac periculos. Să nu stați lângă el, să nu îl mușcați sau nu să-l atingeți, să nu să stați aproape și nu și să nu... Uite încă unul. Hei, parcă, uite. Să aude așa special, care n-am văzut așa acum, mă duc să ia borcanul și să-l prind. Acum să vă uitați cum îl prind. Și tăiați!